Bună ziua, dragii mei prieteni, vă salut cu mult drag. Astăzi am făcut fursiecuri. Uitați cât sunt de frumoasă la mine. Gustoasă, moi și puhăvi, însiropați cu sirop de zahăr și cu prafă zahăr. Dar am făcut aici câțiva cu cocos și câțiva cu floarea, miez de floarea soarelui. Într-adevăr, nemaipomeniți de gustos. Eu vreau să rup unul să vedeți cum arată înăuntru. Formidabil. Ia uitați. Sunt foarte buni, crocanți, dulci, au foarte mult magiun, nemaipomeniți de buni. Și chiar cu cocos. Ia uitați, deci se topesc în gură foarte mulcuți ca nisipul, fermicios. E o rețetă foarte ușoară de făcut, e o rețetă făcută cu bere, dar într-adevăr eu această rețetă o gătesc de multe ori, mai ales la sărbători, când am o sărbătoare în casă. Formidabil de cu cafea. Gustoși, buni, dulci. Eu vă poftesc la o cafeluță la mine, dar mai întâi merg cu toată rețeta de fursecuri cu magiun. Dacă tu știi o rețetă sau cunoști o rețetă de fursecuri, cu mare drag te împărtășești și cu noi, ca să fie de folos pentru toate gospodinile, dar noi îți dorim sănătate, aveți grijă de voi și numai bine. Cu mult drag, prietena voastră Zidana. Deci, dragii mei prieteni, eu am revenit la rețeta mea dată. Mie îmi trebuie 500 de grame de untură de porc, 500 de grame de smântână, 25% grăsimea, sare, praf de copt, vanilă, zahăr, pudră, dar deci la urmă și 150 de miligrame de bere. Bere care are drojdii, deci bere proaspătă care noi o bem. Nu mai mult de 150 este suficient. Și eu trec la aluatul ca să-l frământ. Am nevoie de un vas unde să frământ aluatul, adaug sarea, zahărul vanilat, praf de copt, berea, așa, untura și smântâna. Adaug toată smântâna. Adaug untura de porc, puteți o schimbați pe unt, unde 82%. Amestec bine și încep a adăuga făina. Amestecăm 4-5 minute, nu mult. Zahărul, pudra și zahărul îl lăsăm deoparte. Noi amestecăm toată făina. Deci mie să-mi trebuiască 1,5 kg de făină. Dar o cernem. Este foarte important să cerni făina. Amestec când obțin un aluat gros. Acestea fursecuri, cu siguranță să-ți plac foarte mult. Deci eu amestec bine aluatul, dar până când amestec, deci eu fac următorul lucru. Într-un vas adaug 100 de miligrame de apă. Peste apă adaug 500 de grame de zahăr și fac siropul. Aștept să topească siropul. Amestec foarte bine în continuu. Foc încet ca să fac siropul pentru fursecurile mele. Nu mai mult de 7 minute trebuie să obținem siropul. Când nu este posibil, deci băgăm mânuța curat, ca să amestecăm tot aluatul nostru. Ținem o gogoașă.
Deci, în cazul meu, eu numai decât trebuie să obțin un aluat gros. Și aluatul meu este gata. Mulcuț. Așa, ia uitați-vă, da? Așa. Și îl pun la odihnit. 20 de minute. Siropul meu este gata. Așa. Îl pun deoparte și pe el și atât. Și peste 20 de minute revin să fac fursecurile mele. 20 de minute a trecut. Aluatul meu este moale. Și eu deci încep a face fursecurile mele. Ung masa cu făină. Așa. Felul următor. Așa fac toate fursecurile mele. Beluțele pentru fursecuri. Deci, aluatul mea s-a odihnit bine. Eu am așa gem sau dulceață de pruni. Așa făcută de mine, eu am făcut-o. Așa. Deci eu și întinde bine o beluță. Ea se întinde bine, că este un aluat moale, ascultător. Așa. Eu puțină dulceață. În felul următor, închidem capetele și o punem deoparte sau la copt în tava care trebuie să coacem. Ia uitați. Așa fac cu toate, deci, beluțele mele. Mai arăt încă o dată. Puțină dulceață. Astupăm bine ca să nu iasă gemul sau dulceața. Astupăm capetele. Și atât. Deci eu am să procedez cu toate beluțele mele așa, în felul următor. Și fursecurile mele merg la cuptor pentru 10-12 minute, 170 de grade Celsius. Până când scoc fursecurile mele, deci siropul deja este gata. Și aici am zahăr pudră, ca să le ung cu zahăr pudră. Le scot, le pun în sirop și în zahăr pudră. Minunate! Deci foarte gustoase. Deci eu am siropul, am zahărul pudră, am cornulețele sau fursecurile mele deja gata, coapte. Iau fursecurile mele în sirop. Așa, scurg bine siropul și astup cu zahăr pudră. Așa fac cu toate fursecurile mele. Așa, scurg bine de sirop
zahăr pudră. Așa, și deci le pun într-o farfurie așa, pe toate frumos. Ia uitați-vă, da? Deci așa eu voi proceda cu toate, absolut fursecurile mele. Dar o parte eu am sis cald, deci un fulgi de cocos. La fel în sirop care eu l-am făcut și în fulgi de cocos. Așa. Ia uitați-vă. Deci perfect. Așa procedez cu toți biscuiții mei. Așa. Deci eu am să scald biscuiții mei în fulgi cocos și sirop. Și, dragii mei prieteni, acesta este rezultatul meu de la fursecuri. Arată nemaipomenit de bine. Ia uitați cât de frumos arată. Perfect. Sunt îmbrăcați cu sirop, cu zahăr pudră, dar eu aici am făcut și cu cocos, cu fulgi de cocos. Foarte bine se vede și am făcut câțiva cu miez de floarea soarelor. Într-adevăr, formidabil de gustoși.